Reprezentanții opoziției au comentat cei 3 ani de guvernare a Partidului Acțiune și Solidaritate. Fostul premier și liderul Partidului Dezvoltării și Consolidării Moldovei, Ion Chicu, a scris într-o postare că azi, 11 iulie, facem exact 3 ani de vremuri bune. 3 ani de schizocrație, de putere absolută a unei grupări politice criminale, adusă și menținută la putere de străini, a menționat președintele PDCM. Republica Moldova este condusă de 3 ani de cea mai incompetentă guvernare, se spune în declarația Partidului Mișcare Alternativă Națională. PAS ne arată pe foi că rata inflației a scăzut, dar oamenii trăiesc tot mai rău. Rata criminalității scade în rapoartele prezentate de ei, dar de fapt realitatea este alta. Exporturile în agricultură cresc, spun ei, dar agricultorii vând terenurile și nu au cu ce întoarce datoriile. Reforma justiției spun că au făcut, dar corupția nu a dispărut. PAS se laudă cu libertatea de exprimare, dar instituțiile media au fost închise în acești 3 ani de guvernare. PAS se laudă cu vremuri bune, dar tot mai multe familii decid să părăsească Republica Moldova. Și aceste reforme promovate de PAS le putem enumera la nesfârșit, se arată în document. Efectele guvernării PAS și președintelui Maia Sandu au fost aspru criticate în ultima perioadă atât de politicieni de stânga, cât și de dreapta. Fostul premier Vladimir Filat a promis pe rețele de socializare că va publica rezultatele activității puterii și a început cu următoarele cifre. De Republica Moldova au plecat peste 203.000 de oameni, conform datele oficiale. Realitatea este mult mai gravă. Cea mai scăzută natalitate în ultimii 180 de ani și cel mai negativ spor natural din istoria țării, adică mai multe decese decât nașteri, se spune în postarea lui Filat. Partidul Comunist, comentând evenimentele recente din Chișinău, a scris că Republica Moldova revine rapid în anii 90 de tristă faimă. Crime la comandă, jafuri armate, împușcături în aeroport, mulți pedofili. Iar conform datelor oficiale de la Ministerul de Interne, nivelul criminalității Moldova nu a crescut, ci chiar a scăzut, deși cu ochiul liber se vede că nu este așa. Și asta este rezultatul faptului că polițiștii sunt ocupați cu alte lucruri. În loc să investigeze crimele, ei sunt obligați să se ocupe de mitingurile opoziției, se rețină pe participanții acestor acțiuni să documenteze bunicii, notează Partidul Comuniștilor. Iar fostul lider al platformei DA, Andrei Năstase, a scris într-o postare că în anii de guvernare PAS, guvernul a venit cu bugete umflate și nerealizate în volum total de 13,6 miliarde de lei. Acești bani au fost promiși pentru agricultori, investiții, proiecte de infrastructură, dar nu au fost alocați și nici nu vor mai fi alocați. Am fost mințiți de 13,6 miliarde de lei, o sumă identică cu cea furată de oligarhii din vestieria statului, a scris Andrei Năstase. În 11 iulie 2021 au avut loc alegeri parlamentare anticipate. Scrutinul a fost câștigat de Partidul Pro-Prezidențial Acțiune și Solidaritate, pentru care au votat 52,8% dintre alegătorii veniți la urne. Drept urmare, PAS a primit 63 de mandate de parlamentar din 101 și și-a format propriul guvern.